Cu bună dimineața! Și să luăm de dimineață un pic de soare. Da, și faceți, mă, curioșilor care și să nu umblați așa. Ziceți că, hai, Doamne, face ceva la canal. Stați, mă, cu minți. Stați cu minți că n-aveți ce. Serios. Te las că o să facem noi live și să stăm așa un pic. Mă ia prins, acum ieșim afară, ieșim afară să mai facem și noi. Vă plac florile mele? Că mi-e șiră din nou. Miștau, nu? Așa. Ia. Da. Un pic prin grădină. Maxi? Aici pierde un pic de apă. Max, ce o face, mama? Uitați cum stă cățelul meu acolo. Foarte urât din partea voastră care gândiți să faceți ceva la canal, că nu reușiți. V-am zis că am chef să vă dau pe celălalt. Stați liniștiți, nu vă mai chinuiți că eu văd totul. Înțelegeți voi? Eu știu cine ești. Cine sunteți, de fapt. Dar n-aveți șanse cu mine. Părerea mea. Așa că culcat în fața mea. Să ne plimbăm așa un pic. De dimineață. Parcă nu mă plimbai cu căței azi dimineață, îți dai seama. Să vă arăt așa campania. Azi dimineața vreau să fac un live, dar nu aveam semnal dimineața de la 6. Acum mai e vreo 8. Dar n-are nimic. O veni semnalul să facem. Și cât un ler să-ți dau așa câteva explicații. Tu, mândro, ești prea distrusă, femeie. Părerea mea. Acum tu gândești ce vrei. Înțelegi tu? Da. Vă arăt în partea aia unde vin căprioarele. De fac eu short-uri pe ele. Dați în partea aia acolo. Seara apar. Și când e liniște așa să nu fie lume aici, vin și la 12 și la 1 și la 2 și la 3 iasă animalele. Da.
S-a pus căldura, gata. Așa, un pic de soare e. Sperăm să nu fie cald astăzi. Așa mult. Aici ne-am apucat de casă, dar oamenii la muncă nu prea vin. Da, în fine, sperăm să vină, să terminăm odată cu haosul de afară. Stau prea încurcată cu casa, pe din afară, bineînțeles, și pe dinăuntru, jos aici. Da, asta e. Asta e cu ei. Ce bine că stai dimineața. Maxi, ce faci, Maxi? Aici am menta, dar trandafirul meu este pitulat. Trebuie să tai menta asta că a crescut. Aici e kiwi, dar nu știu dacă... Da, este acolo sus kiwi. Vedeți? Anul ăsta vă că e așa. Uite. E o umbră aici și răcoare. Și asta e femina, ăla e maschio, adică băiețelul și fetița, trebuie să ai și băiat și fetiță la kiwi, să-ți iese. Iată. Da. Mai stăm un pic și închidem video ăsta. Deci o să stăm de vorbă și într-un live foarte important pentru mine, cu oamenii ăștia de doile care n-au ce să facă decât să umble, să dea. Dar ce să vedeți că eu le îndrept. Eu le îndrept și n-aveți ce să-mi faceți la canal, înțelegeți voi? Eu știu că focul ăsta e al vostru, cum să mă pune jos. Dar v-am zis că n-am chef de voi, eu vă dau pe celălalt canal, că la nu-i monetizat. Așa în oftica voastră o să fac totul. Eu văd că sunteți prea animale de oameni. Capzinesc animalul, cum zic așa. Animalul e mai bun, mai altfel. Așa că voi sunteți, nu știu cum să vă zic, vai ce-mi bate soarele dimineața așa, buf, mă pune jos soarele ăștia. Da, mă rog. Asta este cu voi. Da, vă dau ce meritați. Haideți să întoarcem camera, dacă vă dai să întorc camera. Bă, nu. De ce? Nu se întoarce camera, dar mă rog.
Că lăsăm așa. Putem să facem așa și ceau. Da. Haideți, eu vă pup și ne vedem peste o oră așa. De fapt, stați așa că am să fac o canal și nu mai reușesc să fac o premieră. Nu prea făcut, dacă nu pun direct așa video ăsta. Nu prea e semnat. Să legeți, hai pupici!